Credința. Îmi vorbește atât de des, Doamne, despre credință. Îmi promiți atâtea binecuvântări, însă la urmă toate sunt legate de credință. Cere cu credință, du-te cu credință, fă cu credință. Și eu ca un nebun caut credința peste tot. Caut să o înțeleg, o despart în mii de fire, îi caut sensul, încerc să văd de unde vine și unde se duce la final. O caut la cei din jur, încerc să-i fac să-mi dea o îndrumare, dezbatem ore în șir. Uneori plâng, alteori plângem împreună și la urmă ne ștergem lacrimile despărțindu-ne râzând cu vorbele. Trebuie să credem, e singura noastră șansă. O caut în mine și o găsesc, de fiecare dată altfel. Sub altă formă, în alte nuanțe, cu alt gust. Tu singur știi, Doamne, ce cred eu, și poate Tu singur știi mai bine decât mine cât cred și cât mi lipsește din ea câteodată. Uneori mi se pare nedrept. Alteori chiar mă lupt până la epuizare să cred și parcă degeaba. Și mă descurajez și-ți spun deschis că nu mai vreau nimic. Absolut nimic. Până când sting lumina și mă bag în pat și încep să stau iarăși de vorbă cu tine. De data asta nu oficial ca de la om la Dumnezeu, ci ca de la prieten la prieten. În șoaptă sau în gând, uneori printr-un suspin, alteori printr-un oftat, sau lacrimi care se scurg în tăcere pe pernă. Cu vorbe simple sau cu reproșuri, mustrări de conștiință și păreri de rău, Tu știi, Doamne. Tu singur știi că viața mea e o luptă crâncenă între credință și necredință. Toate sunt legate de ea printr-un fir nevăzut. Toate duc într-acolo. Toate duc înspre tine, pe un singur drum ce se cheamă credința. Fără credință n-ar exista nici cerul și nici tu, Dumnezeu. Puntea se formează sub picioarele mele, cu fiecare pas făcut cu credință. La fiecare moment de ezitare se clatină și cad bucăți din ea, cu fiecare clipă în care nu înaintez eu dau înapoi. Credința e un drum cu sens unic, un drum pe care se circulă cu viteză mare. Dacă te-ai oprit, ești lovit de cei care vin în spatele tău. Uneori se opresc și îți întind o mână de ajutor, însă stă doar în puterea ta să o apuci. Alteori nu te văd și rămâi în urmă distrus. Și toate astea în lăuntrul tău. Credința e un lucru nevăzut, nebăgat în seamă de mulți. Credința e un moment în care devii nebun și pășești peste hăul care se deschide în fața ta ca pe o punte stabilă. Pășești pe ape. Îți iei zborul și te ridici. Credința e